Hai să-ți prezint cea mai modernă variantă de închidere a balconului tău. Este vorba despre sistemul TG. Acesta este foarte elegant, modern și foarte rezistent. Deschiderea se face foarte ușor, acționând simultan cele două elemente. Sistemul TG a fost gândit să-ți protejeze balconul de ploaie, vânt și praf, fără să pierzi lumina naturală sau priveliștea de afară. Când vrei să te bucuri de aerul curat, poți deschide complet balconul, iar la nevoie îl închizi și ești protejat de vremea urâtă. Vrei și tu un balcon ca acesta? Contactează-ne pentru o ofertă personalizată și descoperă cum poți avea balconul visurilor tale.